financiară se realizează ținând cont de specificul industriei în care evoluează compania respectivă. Mă refer la faptul că analiza financiară se face în primul rând prin raportarea la principalii actori din piața de profil, competitorii direcți, adică ai acestei companii. Este important ca atunci când se realizează analiza financiară și deci analizăm indicatorii, să ne raportăm la competiție. Nu trebuie făcută comparația cu alte sectoare de business, pentru că atunci comparabilitatea cifrelor nu va mai fi la fel de relevantă. Al doilea criteriu de care se ține cont atunci când se face o astfel de analiză a performanței financiare este evoluția anterioară a companiei din respectiva zonă. Pentru a putea pune cifrele în context și pentru a avea astfel o imagine de ansamblu, trebuie să ne uităm și la perioadele financiare anterioare și rezultatele acestora. Simplist vorbind, e recomandat să analizăm istoricul unei companii pentru a putea să ne bazăm deciziile de business în viitor. Despre acest subiect vom discuta în detaliu la studiul de caz pe care îl vom analiza la finalul acestui modul.